Bună ziua, prieteni! Mă scuzați că se aude televizorul la Oma, dar n-am ce să fac. Eu vreau să fac aluatul pentru pizza, pentru mâine. Pun aici foarte puțină drojdie, cam așa, drojdie. Am aici cam jumate de kil de făină. Punem și sare. Așa, cam o linguriță bună de sare. Și pun apă călduță. Cât cuprinde, o să pun și ulei. Facem un aluat. De-aia pun apa pe rând, ca să, dacă mai ne trebuie, mai punem. Ne trebuie puțin, că ne trebuie un aluat mai moale, deci nu... Vreau să le fac pizza mâine pentru la prânz, să aibă. Hai să pun și uleiul. Și am zis să vă frământ acum să... Una, două, pun deocamdată. Acum o să-mi bag mâna eu. Deci nici o linguriță de drojdie n-am pus. Și frământăm aluatul și îl lăsăm la temperatura camerei cam o oră. Și după aia îl băgăm la frigider. Și până mâine acolo lăsăm la frigider. Oricum mi-ajunge pentru două pizza. Eu nu le fac mari. Acum mai pun cam o lingură de ulei să mi-l desprinde pe mâini. Și gata, ai aluatul. Nu trebuie frământat mult. O să pun eu făină din asta mai grisată mână, așa ca să lasă să dospească. Așa. Și acum îl lăsăm, deci vedeți, el e moale. Îl lăsăm la dospit. Lăsați cam o oră, că el durează mai mult acum, că e puțină drojdie. Și cam o oră trebuie lăsat la dospit. Așa, și după aia o să-l punem la frigider. Acum, dacă pot, mai vă arăt, dacă nu, o să vă arăt mâine când îl fac. Haideți, dragii mei, eu mi-am scos acum o oră din frigider și l-am lăsat, l-am împărțit în 3. Și acum luăm o bucată. N-am avut în ce să-l pun așa. Uitați, așa m-am pus în tavă cu ulei. Mi-ar fi plăcut să am așa să-l pun. Asta fac una mică aici. Nu știu de ce s-a făcut aici loc. Fac două mici și le pun împreună.
Tindem marginile. Aici s-a făcut loc, dar nu-i bai că pun eu puțin aluat. Dacă nu lipesc așa. Facem ca la turte. Așa. Vedeți că l-am lipit. E puțin aluat și de-aia se face așa. Pun în tavă. Fac două mici. Am aici două mici. Și mai le lăsăm la crescut. Le lăsați. Am zis că hai să le fac pizza ca să aibă. Arată super fain. Vedeți numai cât îmi cere soțul acasă pizza. El e cu pizza. Sper să avem loc și la salam, să nu mă pun în frită. Bune. Celălalt e mai mare și facem pe... Acum pun puțin ketchup. Așa, ungem. Așa. Punem puțin oregano, ca să nu uităm. Și am șuncă din asta, rup pe aici așa. Pun și salam. Nu prea am... Stai că aici am pus prea mult. Că ăsta e puțin sărat și de aia nu vreau să pun atâta. Ciuperci. Mai bine le pun acolo că le și scurg un pic. Atât. Ajunge că astea-s micuțe. Așa.
Acum sunt puțină mozzarella. Puțină din asta pentru pizza. Așa, și mai lăsăm la crescut. Și aici mai pun și roșii. Așa, din astea micuțe. Aici, colo, câte una. Bun. Și atât. Și lăsăm la crescut. Acum inversăm tăiile. Nu-s așa mari, niciuna. Ați văzut că am pus puțină făină, nici jumătate de kilo nu a fost făină. Întind din mijloc, atunci pot să o întind așa. Deci ce-mi place că e aluatul cu puțină drojdie și nu miroase. Dacă puneți multă drojdie, miroase acru așa. Vezi? Dar așa nu. Asta e un pic mai mare. Păi tot ele le mâncă. Orică e mai mare, orică e mai mică. Trebuie să-mi curăț aici făina. Cap. Mai este aici un pic. Așa. Oregano. Nu mult, că nu-i bun așa mult. Șuncă. Îmi place să o rup așa, mai fain arată când se prăjește. Așa, puțin salam. Așa. Ups. Bine. Punem mozzarella asta ce mai avem pe aici. Asta e bună că nu e sărată. Asta l-am mai picant un pic. Opa, ciupercile. Nu-i bai acum. Știam că trebuie mai ceva. Așa. Cașcavalul.
Acum mai tăiem aici niște roșioare. Și gata. Așa arată. Le lăsăm pe toate la dospe și o să revin după ce scoapte să vă arăt. Și uitați, dragile noastre, așa arată pizzele noastre. Astea mici, deci s-o cop așa de fain de desubt. Eu acum pun sofie din asta ca să se moaie, să poată să mănânce una. Și revin și cu cealaltă. Și uitați, dragile mele, că mă arată. Deci aluatul e subțire, e fain, foarte fain e. Deci a ieșit o bunătate. Am pregătit și salata. Acum să se coacă aia la ce am în cuptor, vă fac eu poză și la ea. Și uitați, dragile noastre, așa arată și ultima pizza. Deci blatul e foarte subțire. Deci pot să vă spun, uitați ce subțire e blatul. Mai crocant. Pune o folie de aluminiu să vedeți ce se moaie. Sper să încercați rețeta. Vă mulțumim și o zi faină. Bye bye!